toată lumea, ce faceți? Aici este cine poate. Da, Skylander Boy nu mai este aici, da, am glumit. Am un nume nou de YouTube și acesta se numește The Diamond Sword Boy. Da, e în engleză, scuzați-mă. Așa, deci, dacă îmi scrieți ceva la comentarii, pe scurtate este The Diamond Sword. Știți? Deci așa ne jucăm Ne jucăm pe ăsta, pe Mineblox. Știți? Nu cred că o să vedeți ce am, dar de fapt știți ceva. Haideți să ne jucăm pe altceva. Pentru că, na, știți, dacă nu vedeți bine, de ce să ne jucăm? Să ne gândim la un joc pe care mă puteți vedea. Ce joc să... Uitați, știu. Adică nu, stați. Nu, pe YouTube nu există jocuri pe YouTube. De zic că există jocuri pe YouTube, Doamne ferește-mă. Există jocuri pe YouTube, Ăsta, cum se numește? Pe Avataria, nu mai știu dacă ne-am jucat vreodată, dar na, trebuie. Pentru frumusețea noastră trebuie. Pentru frumusețea asta care se numește abonați. Stați, vom reuși să fixăm camera, dar ne va trebui un singur lucru, acesta, care va ține perfect camera. Gata, deci vedeți? Da, vedeți. Stați, să vă mut camera. Asta este casa mea. Of. Știți ceva? Îmi pare rău dacă nu o să vedeți. Dar așa e camera mea. Nu stă niciodată bine. Știți ceva? Uitați, așa facem. Și atunci pot să stea cum vreau eu. Așa. Deci, să facem imaginea mare ca să vedeți perfect. Vedeți aici? Alo, nu știu ce sau ce scrie. Așa, deci, așa, să vedem. Și unde ne ducem? Păi să scrieți voi dacă aveți o idee, deși nu chiar acum vă va apărea, pentru că de-abia îl fac. Acum, deci, cine se uită la mine, vă rog frumos, uitați-vă la acest filmuleț și dați măcar un like.
dați măcar un like ca să am și eu să ajung popular. Da, asta e. Nu sunt popular pentru că vorbesc română. Vorbesc română. Da. Sunt foarte trist că vorbesc română. Oh my god, deci, bă. Ce doamne are? Așa, store. Avem bănuți. De fapt, stai ce caut aici. Of, deci nu pot să cred. Nu, știți ceva? Hai la lucru. Aici avem multă treabă de obicei. Dar nu o să facem nimic. Nu o să facem niciun squash buttons. Eu am zis să spargă pantaloni. Ce prost sunt. Dar nu o să facem nimic ce zice aici. Nicio treabă, că n-avem ce. Nu avem ce să facem de la treburi. Acum văd că nu o să mai vedeți personajul. Cred că începe să se ducă în sus. Sau îl vedeți? Nu știu. Nu îl vedeți. Ba da, bă, mă vedeți. Sunt frumos prieteni. Yeah. Mai facem pe aici spree plants. Și ce mai avem de făcut? Păi dacă la ce ajungem, prieteni? Ce să facem? Mă, stați că ajunge aici treabă grea. Cea mai grea treabă, că dacă îmi cade banul unde trebuie, nu-i bine. Nu aici, Lucas. Adică nu Lucas, stai, cum mă cheamă. O să trebuie să-mi schimb numele, dar faza e că nu știu cum. Deci, avem cea mai mare problemă. Că nu știu să-mi schimb. Da. Mai un pic și la mine, da. Stați. Trebuie să facem treaba asta, squash buttons. Iai, dar ce te zic squash pantaloni? Bolt am zis, nu știu ce, cum se, nu mai știu cum se pronunță. Spree plants. Așa. Udă. Mai fa aici, mai ce mai avem pe mijloc. Încercăm. Mai fac. Pe normal vreau să-mi primesc banii, dar hai acasă că n-am mai avem ce să facem. Haideți, ne ducem la club și acolo, de fapt știți ceva, cumpărăm pentru casă. Cumpărăm din astea care ne dau multe case, că uitați ce confort avem. Vedeți? Avem la confort de murim. Deci să știți că nu e mare în scofală jocul ăsta, dar nu e jucăm toată lumea. Ăsta e for silver, cam unul din ăla, eu nu prea sunt bun la adunat gold, așa că nu silverăm. Nu, dar e bun și silver, că multe se cumpără cu silver, deci nu. Gold ți-ai mai mult, așa, VIP, în rest, ce să ții? Prostie gold. Dacă nu l-ai, ți se pare prostie. Știți de ce? Că nu ai ce să faci. Înțelegeți? Pentru ce? Să luăm gold, dacă nu vrei. Gembones mode. Game mode S. Kitten living room. Wait. Living room.
Mă, canapeaua e cam scumpă. Ce să trecem la ceva mai ieftin. Mi-am luat un scaun din ăla de birou, deci e cel mai scump scaun, prieteni. Înțelegeți? Așa. Ce să luăm de aici? Nu prea avem ce să luăm, dar o să luăm ceva, vă jur. Vă jur că trebuie să luăm ceva, dar... Yes. Aoleu, de 4.000... De cu 4.300, asta mi-l place. Două, 3, 1900, nu putem, 2, 800. Și am luat 2. Da. Mă rog, avem cât mai mult confort. Primul. Și aici și al doilea. Nu, iar întors. Iarăși întors. Și save 1054. Ok, prieteni, deci mulțumesc că v-ați uitat la acest filmuleț. Acum voi zice în engleză. Adică nu știu, o să zic? Da. Ok. Deci. Prieteni, mulțumesc că ați vizionat acest filmuleț. Bye!